Tu ești managerul de la magazin de aici? Da. Poți să mă și intru cu un număr de lui Gigi? Aveți cumva numărul lui? Da. Da, și să vorbești ceva cu el, personal. Că nu mi se pare ok. Hai să vedem că mai este Gigi și pe unul aici pe seara. Frate, dar mai e la mișto. De ce s-a agitat toată lumea când s-a dat vorba de... De Gigi? Da. Nu știu, azi că nu și-a vedut. Dar tu cred că o faci pe aia, că nu, că n-am voie să dau, că nu știu ce. Păi ori și asta mă mă nu. Asta e a lui? Da. Ok. Hai afară. Bă, Ogule, nu știu, nu... Ce, nu ți-a plăcut servirea sau tot n-am înțeles ce Nu mi-a făcut servirea. Eu pur și simplu l-am întrebat pe nenea ăla dacă există o vrășoară mai sănătoasă și m-a întrebat cum adică e sănătoasă. Face ca scot cartofi, pe bun, și aveți ceva rucola, nu știu. Dar ce rucola? Da, rucola am în spate. După aia i-am zis, pe ce sănătoasă, că nu știu ce. Aia, dacă vezi sănătoasă, lasă, fac eu, nu știu ce. Adică a fost puțin băiețeală mai mult așa. Nu știu, a fost la modul băia Gariciule. Ce dracu vrei tu și a rămas sănătoasă? Stai așa. Știu eu. Ne-a Gigi pe online și așa zice că bă, vii acolo la șoarmerie, te simți ca acasă, te simți nu știu ce. Nu mi se pare că i-am vorbit urât sau așa.